Salutați muzica. Aici este secretariatul. Doamnele secretare o să vă înscrie pe voi aici la școală. Aici o să vină părinții voștri să vă înscrie. Da? Aici? Da, e copii mari acolo. Ana? E ca o floare, trupul fin și mic el are. Primăvară pe câmpie, spune, ce ar putea să fie? Colorat e ca o floare. Dar ce ar putea să fie? Zboară din floare în floare, grădinarii. Hai să vedem. Bravo! Haide aici la tabla. Așa. E sau nu e fluturașul? Este? Da. Bravo! Și mai încercăm o cititoare. Cine ne citește? Ioana? Grădinarii? Știu să răspundă. Să vedem, o fi sau nu fi rândunica? Un alt. Haide, Felicia. Hai aici, cu coteluță, cu floricică. Îmi pare rău că nu știu. Julia. Hai să vedem dacă a răspuns bine colegul tău. E bine? Da. Îl aplaudăm? Haideți la loc. Vă ajută cei mari? Bogdan, primul răspuns? Primăvara. Era vorba despre primăvară. Al doilea vara, rândunica și încă două. Încă două răspunsuri. Cei mici? Daniela. Dioce și încă unul. Încă unul. Daniel. Da? Bravo. Haideți să vedem dacă în cadrul proiectului Caravana Prieteniei, pe care l-am realizat împreună cu copiii de la grădinița cu program prelungit numărul 16, am încercat să realizăm o activitate specifică acestui anotimpului primăvara și am invitat pe copilași să lucrăm, să pictăm mulaje. Având în vedere că se apropie sărbătorile pascale, ne-am gândit să-i ajutăm și să realizăm câteva lucrări specifice acestei sărbători. Mulțumim. Bejan, sunt profesor pentru învățământul primar cu Colegiul Preștin. Mulțumim. Să pună ibucul pe foc, omulețul de turtă dulce, să ghide pe masă și o zbucli pe o fuge. Eu am mai auzit că vouă vă plac nu doar poveștile, ci și cântecelele. E adevărat? Foarte bine. Păi atunci o să vă invităm. Da? Pe cum mi-ai furat câsca, dă-mi-o înapoi, dă-mi-o înapoi. Pe cum mi-ai furat câsca, dă-mi-o înapoi, dă-mi-o înapoi. Că de nu eu vin cu pușca și cu 3 copoi, că de nu eu vin cu pușca și cu 3 copoi. Le pun pe fic cu minte, nu mai tot fura, nu mai
Spuneți-ne, vă rog, cât este de important pentru cei mici să vină să ia contact practic cu mediul în care vor intra de la toamnă? Pentru cei mici, pentru preșcolarii noștri de la grădiniță, este foarte important să vină la școală, așa cum am venit și noi astăzi, la Colegiul Tehnic de Construcții, pentru a lua contact cu mediul școlar, pentru a ști ce activități vor face la școală împreună cu doamnele învățătoare și pentru a face mai ușoară trecerea de la grădiniță la școală, de la mediul preșcolar la cel școlar. Mulțumim, o să vă rog să vă prezentați. Ana Răileanu, Grădinița Prieteniei, Arad, educatoare. Fiind cea care va lucra la grupa pregătitoare cu acești copii, cât de important este să, în momentul când îi veți avea, să aibă idee ce se va întâmpla aici? Este foarte important ca acești copii, cât și părinții lor, să știe foarte bine ce se va întâmpla în continuare. Mai ales că suntem la început de drum, în al doilea an de clasă pregătitoare și trebuie ca să informăm cât mai bine părinții despre ce se va întâmpla în continuare la școală atunci când copiii vor fi în clasa pregătitoare. De aceea încercăm acest schimb de experiență, contactul cât mai des între învățătoare, educatoare, copii, preșcolari și părinți, pentru ca această trecere să se facă cât mai bine și mai ușor cu putință. O să vă rog să vă prezentați. Irina Ciule, profesor pentru învățământul primar la Colegiul Tehnic de Construcții și Protecția Mediului Arad. Și Marcel. Bine, puteți lua loc acum. Am și discutat înainte despre asta. Așa. Și o să vă invităm să și ghiciți câte ceva, așa că vă rog să fiți foarte, foarte atenți. Da? La drum, prin câmpi și prin răsoare, alergăm din floare în floare, zum, zum, zum. Haideți din nou la drum. Zum, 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 sunt tot mereu pe drum. Sunt albina, hărnicuță, ce strâmiere în copiță. Zum, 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 sunt tot mereu pe drum. Zum, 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 sunt tot mereu pe drum. Florile sunt frumușele și-mi place să stau cu ele. Zum, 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 sunt tot mereu pe drum. Priviți surate ce-am găsit în zar tot dealul am florit, ca să putem culege acum mierea, dar și nectarul bun. Așa, și acum pe copiii mici îi invităm să vedem dacă ați ghicit. Hai, Am spune-ne. căpușor clopoțel, albucios și mititel și mă cheamă Ghiocel. Primăvara când apare și răsare mândrul soare, Ghiocelul prima floare din zăpadă când răsare. Așa. Da, vă și invităm să o spuneți. Povești iadă călătoare, cu răbeții tăi și haina de linsoare. Cred că destul am dormit la adăpostul pământ. Veni vremea să-l scot, floarea cu frunze cu tot. Dar mă ceartă, nu mă lasă iarda cea capricioasă. Pe cât sunt de micuț, pe atât de curajos, sunt fiul primăverii și anunț că vine chiar de timp geros. Mă biciuiește iarda, dar curajos sunt de fel și la botez am primit un nume, mă cheamă Ghiocel. Foarte frumos, hai să-l aplaudăm. Am adus o floare, floare cu miros plăcut. Spune-mi cum se cheamă oare, dacă te crezi priceput. Floarea următoare, să vedem. O recunoașteți-vă la fetița, la Ana. Vină mai în față un pic, Ana. Am flori mândre, albăstrii, pentru voi, iubiți copii. Eu vestesc în toată țara că sosește primăvară. Așa, deci Vio. Plăcut, spune-mi cum se cheamă oare, dacă te crezi priceput.
miroase tare frumos. Hai, spune. Primăvara pe câmpii, toporași sunt mici și mici. Sunt și eu un toporaș, mititel și drăgălaș și departe în vâlcea se simte mireasma mea. Auziți, toporaș, bun.